Gianov nu-i oarecare, mănâncă microfoane săptămânal și ție ți se pare tare. Când e pe scenă are un mod diferit de a intra în timpane. De-aia pentru ce face tu lași banii la intrare. Dar Alex nu prea are stare, fiindcă știe că e înconjurat de persoane care din cauza problemelor financiare sunt în stare să te ardă coane. Și asta doare tare, de asta Gianov are mare grijă pe unde umblă, că în junglă-s multe animale și le este foame tare. Doamne, dă răbdare, că sar bale mereu când îmi apar sifoane în cale. Sunt cu nervii praf de la legale. Dar sper că ai înțeles că nu-s vreun fraier, deci nu încerca să fii tare în coaie, doar fiindcă ai băgat sare în baie, că poate o să ți se ia din aer. Deci da, eu că am auzit că dacă ți-o iei în muie după dai pe foaie. Știu, ar trebui să am mai mult haz, dar Soltean s-a dea și ți-au mereu glumele în praz. Apropo, vezi că ai muși la nas, bă, rapper fals, bun de comentat când bag. De-aia mă vezi când încarc, trag în toți pe care am boală încă din generală. Îți zicea, mă, ta să nu te joci cu mine pe afară, că-s streanț ordinară când e vorba de orgoliu. Das, băiat finut, vedeam, dit ai portofoliu plin de feeling. Alex a definit ca fiind printre primii, cu un timbru tăios ce pe tobentin de linii. Ce metode prinde-l când bagă cuvinte zilnic. Am auzit că-ți rămâne în cap atunci când îți pune ținte în inimă. Vin din sud și treaba-i critică, fiindcă-s mulți puștani ce bagă substanță chimică. Da, nu veni pe aici să afișezi vreun zâmbet cinică, după n-o să te mai recunoască nici vecinii. Suntem Rocky, bum după bum, după cum suntem Boba de la Nagasaki. Bum după bum, nu-i la Sanchi, ca bombele din ajun de Crăciun. Bă, tu ești scumpă drum când ne pierdem cum tu. Suntem Rocky, bum după bum, după cum suntem Bomba de la Nagasaki. Bum după bum, nu-i la Sanchi, ca bombele din ajun de Crăciun. Bă, tu ești scrum pe drum când ne pierdem cum tu. Nu-s luminat ca Mozart, dar-s binecuvântat cu forța de a scrie minunat ca Mozart. Nu-s formal, dus total plus vocal, nu-s pe val, dar spar normal local din orb abnormal. Oricât de bun te culți, rămân desculți, din orice unghi te uiți, îi rup pe genunchi pe mulți. Dar slavă Domnului, dau hrană omului, dau ceață la avon, dau viață microfonului. Când acuz sentințe colonialiste la care toți răspund afirmativ ca telefonistele. Dar jocurile curentele, filmele, revistele sunt azi niște prostituate ca centuristele. De-aia creștin prea riguros în gașca ta, de-aia cretin periculos în caz că aș vrea. Dar ce scrie vis frumos pe masa ta, întreții meticulos un vis frumos în viața ta. Antidrog pe urma mea, dar în urma mea cu 10 ani, asigur de toată scârba mea. Și abre penale ce-mi par pe scări de bloc, dosare penale ca pe cărți de joc. Nu suport deloc repăra și ceturie doar când bubuie pașii. Sfârâie de furie, dar-n față nu mai mărie, se bâlbâie săracii, le dârdâie nădragii și care de care mai repede încep să-și târâie bocancii. Rap pentru sandilei, război pe voi la slugoi, la gunoi cu ciocoi vechi și noi trei căcat de trădători. Ai tot votat cu prădători, trezește-te de șmeștere, trostește-ți peștele în crește-te, scoși ce mințiți. O să amuțiți, văzându-ne pe toți asmuțiți, fălci cu colți ascuțiți, mult de hălci în porci, scurg în borș de host nesimțiți, ca să știm soto că toți nesimțiți. Suntem Rocky, bum după bum, după cum suntem Bomba de la Nagasaki. Bum după bum, nu-i la Sanchi, ca bombele din ajun de Crăciun. Bă, tu ești scrum pe drum când ne pierdem cum tu. Suntem Rocky, bum după bum, după cum suntem Boba de la Nagasaki. Bum după bum, nu-i la Sanchi, ca bombele din ajun de Crăciun. Bă, tu ești scrum pe drum când ne pierdem cum tu.